Deci v-am explicat la fiecare separat, vă mai explic o dată, da? Forță, mediu, da? Nu dau la knockout, da? Dacă s-a întors cu spatele, nu mai dau în el, da? Dacă are vreo problemă, i-am dat lovitură în abdomen și s-a plecat, nu mai dau, da? În rest, vă faceți toată tehnica, faceți tot ce știți mai bine, dar ok. Nu dau după stop, da? Timp! Luptă! Forță mică! Stop! Ok? Luptă! Forță mică! Amândoi! Stop! Ce mă? A? Păi ți l-a dat în fund, nu în coloană. Merge? Merge? Da. Bun. Luptă! Dați de piciorul. Forță mică! Stop! Forță mai mică! Merge? Forță mai mică pe pumn, da? Și tu la fel. Luptă! Brațe sus. Stop! Hai, veniți aici! Luptă! Stop! În portul ăla! Eu. Ridică picior. Mai coboră cu capul, cobor riscant la genunchiul lui. Luptă! Scade forța pe pumn. Scade forța pe pumn. Îl opresc. Dacă mai văd un schimb de ăsta, l-am oprit. Clar. Și la unul și la altul. Luptă! Vende. Hai, să dă, lovește. De ce nu doar? Acolo, dacă acolo bine, te-am zis, prinde la tine. Bravo, mâinile de pe coardă! Mâna de pe coardă! Stop! Ridică mâna sus, ca să văd eu. E ok? Luptă!
Da, tot Petre, iar ce m-am stau iar. Da, bravo. Prima-se, așa, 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 prim, bravo. Hai, hai, hai. Hai, hai. Stop! Face și mie loc, mă, nu ești un post.